dimineața, dragilor, și bine v-am găsit la un nou video la mine pe canal. Astăzi este vineri. Și eu mă pregătesc, este ora 7. Mă pregătesc să merg la muncă. Merg la birou să las mașina și de acolo merg direct la Vicovul de Sus. Avem un eveniment, se inaugurează ceva. Încă nu știu ce, pentru că nu m-am documentat. Doar am fost invitată și, adică mi-a zis șeful să merg. Așa, stați așa să văd dacă am telefonul. Da. Este 4 octombrie astăzi. Și eu așa m-am gândit să merg. Am cămașa roșie. Mi-am pus o centură pentru că vreau inițial să o bag în pantaloni, dar nu prea stă bine în pantaloni. Așa că o să arate bine așa, zic eu. Nu știu. Astăzi avem mai multe evenimente. Este și gala oamenilor de afaceri astăzi, dar nu știu dacă reușesc să ajung. Cred că am să-l trimit pe colegul, pentru că eu trebuie să merg așa la Vicovul de Sus. După aia, la Vicovul de Sus să fiu la 8:45 acolo. După aia la Marginea se inaugurează un pod. Iarăși vin oficialități, trebuie să merg acolo. După aia vin la redacție, trebuie să fac cele două știri și după aia la ora 18 am la Teatrul Matei Vișnec un eveniment ăsta internațional cu o delegație din Coreea care vine în Suceava și e foarte important evenimentul de diseară. La 4 este gala oamenilor de afaceri din Suceava, la 4:30, dar nu cred că mă încadrez. Vedem, dar nu cred. Poate, poate. Oricum, astăzi avem o zi plină și vă iau cu mine. Eu n-am mai filmat de mult, dar vă povestesc eu pe parcursul zilei care a fost faza și ce probleme am avut. Deocamdată, haideți să ne începem ziua. Da. Dacă nu trebuie, la duci tu înapoi? Nu. A? Nu. Am ajuns la Vicovul de Sus, la grădiniță. Este aici o grădiniță în spatele meu, care se inaugurează astăzi. Grădiniță cu 60 de locuri. Și așteptăm că am ajuns un pic mai repede. Cam vine ploaia. Da, bine, e înăuntru, cred, inaugurarea. Și după aia la Marginea mergem. Sunt Monica, tot eu. Haideți să vă povestesc cum stă treaba cu acest vlog pe care eu încerc să îl editez. Astăzi este sâmbătă, când eu filmez îmbrăcată așa. Sunt pe pat, cu laptopul acolo. Și vreau, mi-am făcut o cafea și vreau să editez vlogul. Să vă zic ce s-a întâmplat. Ieri m-am simțit rău și am fost la muncă, în teren. Am fost la 4 evenimente. Doar că nu am avut energie să filmez pentru vlog. Eu am început vlogul dimineață, îmbrăcată frumos, extraordinar, doar că n-am filmat acele legături de vlog. Pur și simplu nu am avut energie să deschid camera să filmez. Dar m-a filmat colegul. Și e păcat să nu pun acele cadre, să nu pun evenimentele de ieri, pentru că au fost niște evenimente frumoase. Așa că a zis, hai să editez vlogul și să vorbesc așa cu voi. Am mai făcut chestia asta, pentru că uneori sunt atât de obosită, trebuie să înțelegeți că în teren nu prea am timp să vorbesc. Cel puțin, de exemplu, la evenimentul de la Vicovul de Sus, n-am avut timp să deschid camera. Și era și să o uit acolo, adică a și râs colegul de mine și a zis, băi Monica, dar camera ta unde, știi? Și eu repede dau să mă întorc, știi, din drum, că deja plecam. Și zice, stai liniștit că am luat-o eu. Deci cam așa asta treaba la evenimente.
Ieri a fost o zi foarte aglomerată pentru mine. Astăzi sunt fleașcă, deci sunt atât de obosită. Eu nu știu dacă pot să mă întâlnesc cu iubitul meu astăzi, pentru că sunt fleașcă. Nu vreau decât să stau în pat, picioarele mi sunt umflate de numai. Vreau să-mi savurez cafeaua și atât, și să editez vlogul. Să creez conținut. Pentru că asta îmi place să fac. Deci, prima dată ieri, la ora 7, am plecat la Vicovul de Sus, unde a avut loc inaugurarea unei grădinițe. Și acum o să vă las imaginile de acolo. Eu cred că am filmat cum am ajuns la grădiniță, după aia n-am mai filmat. Și după aia mai vorbim pe parcurs. Ca Domnul Dumnezeu să trimită binecuvântare asupra grădiniței acesteia, asupra copiilor și ostenitorilor ei și pe Îngerul Tău milostiv să-i păzească de toată răutatea, să-i povățuiască spre lucrarea faptelor celor bune și spre împlinirea sfintelor porunci ale lui Hristos, să le dăruiască sănătate, zile îndelungate și întru toate să-i îndestuleze. Pentru aceasta să zicem toți, Doamne, auzi-ne și ne miluiește! Miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Zilele astea poposesc în zona asta Rădăuțului să inaugurăm, să sfințim obiective făcute de primarii vrednici. Ieri am fost la Bilca, la vecinii dumneavoastră, sediu de primărie, casă de cultură nouă, drumuri. Astăzi poposim la domnul primar Iliuț. Vicovul se transformă. Suntem la o grădiniță cu program prelungit pe fonduri europene, din câte știu în jur de 3 milioane și ceva de lei. Program prelungit, 60 de copii pot veni aici. Asta înseamnă o liniște pentru părinții care au servici și își pot aduce copii aici. Moștenirea ta, biruință bine credincioșilor creștini asupra cerului potrivnic dăruiește și cu crucea ta păzește pe poporul tău. Biruință bine credincioșilor creștini asupra cerului potrivnic dăruiește. Parcă e vărândat de când îi zăpadă cu mine. Avem aici jucării, deja se vezi masă. Haideți să vezi masă. Da, ne uităm, se carbura. Haideți să vedem. Asupra cerului potrivnic dăruiește și crucea ta păzește pe poporul tău. Tu plângi? Mâine este ziua educației și nu întâmplător astăzi, la unul dintre cei mai vrednici primari ai județului Suceava, la Vicovul de Sus, la domnul Iliuț, inaugurăm o grădiniță cu program prelungit. Multă lume, primari, profesori, părinți, inspectorul general de la învățământ de la Suceava. Vreau să transmit și eu un gând de prietenie cadrelor didactice din județul Suceava, oameni deosebiți care formează copiii noștri, să le spun că aprecierea unui om politic constă în fapte, nu în vorbe, și dacă tragem o linie în județul Suceava,
la ora la care vorbim, sunt investiții de peste 100 de milioane de euro în învățământ. Circa 200 de școli au fost modernizate, ultimele 40, acum sunt 40-41 de școli în modernizare. Sunt circa 107 sau chiar mai mult școli care au proiecte pe programe europene pentru dotarea cu aparatură IT și mobilier. Sunt 43 de școli care primesc masă sănătoasă și am cerut Guvernului și Ministerului Educației să suplimenteze, pentru că nu e drept o școală să aibă masă caldă și una nu, copiii se uită peste gard și nu e în regulă. Sper să găsim soluții. Mă întorc la Vicovul de Sus, pentru că aici domnul Iliuț a avut grijă deosebită pentru toate școlile. Au peste 4.000 de elevi, 2.000 la liceu, 2.000 la școlile generale, grădinițe. E foarte importantă alocarea de resurse. Are 8 corpuri de clădiri care se modernizează acum. Are o școală verde de peste 7 milioane de euro. Numai la Vicovul de Sus. Deci Vicovul de Sus a prins viață și din punct de vedere al învățământului, dar și din punct de vedere al dezvoltării. Așa, după Vicovul de Sus, ne-am dus la margine. La Vicovul de Sus a fost și o masă, mă rog, nu prea am mâncat un corn cu gem. Mai mult am socializat, am vorbit cu directoarea grădiniței, cu primarul, era și șeful meu pe acolo și am socializat și am mâncat un corn cu gem. După aia la margine, am mers direct la margine și a avut loc inaugurarea unui pod. Și acolo am mâncat mai bine. Am mâncat câteva feliuțe de salam de la Subțire, șuncă. Am băut un pahar de suc și ne-am dus mai departe. Pe la 2 am ajuns la redacție. Am făcut repede știrile astea 2, trebuiau făcute și premontate. Dar haideți să vă las imaginile de la marginea prima dată și apoi continuăm ziua. Parcă ne-am mai văzut undeva. Bună ziua! Așa că, oameni buni, mai să fac și câte un lucru bun. Că vin de la Vicov, unde am stat acolo, am dat drumul acum la o grădiniță, începe o creșă și acolo am început un drum nou din frontieră de la Ucraina cu tot așa un drum ca să scoatem tirurile, să nu le lăsăm prin Vicov. Lumea lucrează. Să lucrează, mai să fac lucruri și bune. Pentru dumneavoastră, cel mai important acum e apa, canalul și gazul metan. Astea la... Le așteaptă lumea de 30 de ani. Știm bine că ne-am pus mintea cu ele. Foarte frumos. Știm bine, ne-am pus mintea cu ele. Păi v-a venit rândul, oameni, că tot au așteptat, oamenii au așteptat. Multe credea lumea că asta e de campanie, de să laudă de campanie. Nu, nu-s de campanie astea. Oamenii au văzut că noi marile lucrările am început după campanii. La primărie, la școală, gazul metan. Aici era în lucru. Lucrează ăștia la gaz? Că și la Horodnic a fost ieri și sunt mulțumit. Jumate din comună au băgat gazul. Ei prin februarie încolo dau drumul la branșament. Iar în asta mai faceți așa, dar de la... Sigur că lumea... Nu, dar există oameni care spun dar e bine dacă îți trece pe la poartă, dacă îți convine îl bagi, dacă nu, măcar știi că ai o altă sursă de încălzire, numai lemne. Branșamentele toate sunt prinse în proiect. Le-ai prins? Nu o să le plătească. Le-ai prins în proiect? Da. Bravo. Cei care nu o să accepte să le tragem acum branșamentele, o să le plătească după și eu zic să acceptăm. Mai degrabă să le plătească, să le acum. E undeva în jur de 1.500 de euro branșamentul. Slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție! Împărate Ceresc, Mângâietorul, Duhul adevărul care își mângești toate împlineri de este răbunățărilor de viață, vino și să lășuieți în jur când sunt încina și mântuiește bunii noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi.
Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Sfântului și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfânta Treimile este cu noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpână iartă fără de legei noastre, Sfinte cercetează și vindecă neputința noastră pentru numele Tău. Doamne, se binecuvintează, sfințește podul acesta prin stăpirea cu această apă sfințită în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Tailor creștini, asupra celui potrivnic dăruiește. A fost și o slujbă de pomenire pentru că în 1978, din păcate, a decedat o persoană în timp ce lucra la construcția unei punți. A mai fost o punte efectuată în anii 2000-2012, chiar iată că am ajuns la un moment foarte important pe care cu toții îl așteptam, inaugurarea podului. Vreau să mulțumesc invitațiilor pentru că este prima inaugurare pe care o fac la margine. Câte o amintire de la inaugurare, pentru că nu e nici prima, nici ultima, cred că. Hai să-ți dau, că după aia știu ce-mi ceri un pod să-ți faci se. La fiecare. Doamne, Suntem la momentul la care Partidul Social Democrat iese și vorbește despre ceea ce înseamnă primarii și faptul că se pun tot felul de presiuni. Mă surprinde atitudinea liderilor Partidului Social Democrat în contextul în care trimit un comunicat de presă semnat de Departamentul de Comunicare a partidului, adică niciunul dintre lideri nu-și asumă ceea ce spun, iar în contextul comunicatului lor, întrebarea mea este ce căutau dânsii la primarii Partidului Național Liberal. Un lucru este extrem de clar și anume că noi avem foarte multe evenimente în aceste zile la care participăm alături de primarii Partidului Național Liberal, foarte multe proiecte care se finalizează, avem foarte multă treabă administrativă. Această treabă administrativă încununează o muncă politică desfășurată de-a lungul anilor de guvernul condus de Partidul Național Liberal. Ei, ce mă frapează este că își îndrăznesc cei de la PSD Suceava, liderii PSD-ului de la Suceava, să vorbească despre demnitate. Mi se pare nedemn, în primul rând, acest comunicat de presă al foștilor colegi de alianță. O să o spun dacă acest comportament continuă a domniilor lor, pentru că au uitat aportul pe care PNL-ul l-a adus în dezvoltarea României și a unităților administrative teritoriale din județul Suceava, alături sau în această alianță cu Partidul Social Democrat. Mi se pare încă o dată nedemn ca acești oameni din umbra ai PSD-ului, că nu știm cine a comunicat, să vină cu astfel de afirmații referitoare la liderii Partidului Național Liberal și cred cu tărie că ar trebui să-și vadă de primarii lor și să nu se gândească la primarii noștri. Pentru că primarii noștri au foarte multă treabă administrativă, așa cum au demonstrat de-a lungul mandatelor lor. După ce m-am întors de la margine, a avut loc un eveniment, Gala Oamenilor de Afaceri, la Hotel Balada. A fost fain acolo. Vă pun doar câteva imagini. Și seara încă nu se încheie, ziua încă nu se încheie. Bine ați venit în Suceava, invitațiilor noștri, bine ați venit în Bucovina. Mulțumesc agenților economici tuturor care au participat și acțiunea noastră de astăzi va dura undeva până la orele 24 în această zi frumoasă.
Ne dorim să fie o activitate fructuoasă, dar evident ca orice gospodar care se respectă, începe cu ce? Cu proiecte. Începem cu un proiect foarte drag mie, un proiect în care l-am botezat și Caravana IMM-urilor, un proiect în care, o să vedeți, înseamnă legătura, dialogul social, ce fac patronatele în legătură cu administrația publică locală, care sunt rolul acestor patronate. Începând de la inspectoratul școlar, începând de la rolul extrem de important al dialogului social, important este să ne pregătim. Să avem reprezentanți în politică. După 5 bărbați, cam așa vine și așa stau lucrurile și în ceea ce înseamnă antreprenoriat feminin. Spun că acele societăți conduse care au acționariat 100% feminin, produc valoare adăugată. Mele prezente aici, Alina Power și Lorena Stoian, l-am înființat în urmă cu 9 luni, ne-au economie și sunt convinsă că alături de noi, domnilor, puteți face echipă. Pentru că fiecare dintre dumneavoastră are acasă cel puțin o doamnă sau o domnișoară, alături de care își creează viitorul. Bine ați venit la Gala Oamenilor de Afaceri ediția 2024. Vă mulțumim pentru contribuția dumneavoastră la dezvoltarea economică și socială a județului Suceava. Succes în afaceri! Gazdele dumneavoastră din această seară sunt Lorena Stoian și Ștefan Manolache. Bună seara, distinși invitați! Vă spunem bine ați venit la un eveniment excepțional dedicat mediului de afaceri. Îți mulțumesc, Lorena, pentru bucuria de a prezenta împreună acest eveniment. Lorena este prim vicepreședinte al Patronatului European al Femeilor de Afaceri, avocat de business cu peste 25 de ani de experiență. E o bucurie și o onoare să fie alături de mine. Mulțumesc și eu și vă spun bună seara tuturor. Vă mulțumim că ați acceptat invitația noastră să ne întâlnim la cea de-a 30-a ediție a acestui eveniment organizat de patronatele IMM sucevene. Vă mulțumim pentru implicarea dumneavoastră și pentru deosebita colaborare. Pe seară ne-am dus la un concert al unei trupe coreene. O trupă venită din Coreea de Sud, nu știu cum se numește, ceva AGN7. Știu că 7, dar nu știu, în fine. Și a fost ambasadorul Coreei în sală, a fost consulul onorific al ambasadei Coreei în Rădăuți. Noi avem ambasada Coreei de Sud în Rădăuți. Evenimentul a avut loc în Suceava la Teatrul Matei Vișnec. Vreau să vă zic, bine, eu eram obosită, eu nu prea eram foarte obosită, abia mai stăteam pe scaun, dar concertul trupei, după ce au vorbit oficialitățile, după ce au luat fiecare cuvântul, concertul trupei a fost superb, superb, deci toată sala a stat așa,
lipită și captivată de show-ul pe care l-au făcut artiștii coreeni. Deci superb, mie mi-a plăcut maxim, mi-a plăcut să văd o altă cultură, m-am simțit pentru 2 ore cât a durat concertul, ca și cum m-am teleportat în Coreea de Sud și a fost superb, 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 superb și vă las din concert ca să vedeți ce superb a fost. Intrarea la acest concert a fost liberă și chiar vorbeam cu mama mea că i-a părut rău că n-a venit și ea, că putea să vină și ea să stea în sală să se uite la spectacol, dar a fost foarte frumos. La sfârșit au făcut poze, eu am luat interviu consulului onorific de la ambasadă și cam atât. Pentru că restul vorbeau în coreeană și nu puteam să mă înțeleg cu ei, dar nici nu mai aveam chef să traduc pentru știre. Știți că așa e simplu să iei interviurile în engleză și după aia trebuie să faci tu traducerea, adică să scrii. Și am zis, ok, hai să ne limităm la consul. Dar a fost foarte frumos. Vă las imaginile. Acum a venit momentul să-i cunoaștem pe artiști. Vă rugăm să-i primiți așa cum se cuvine pe ATG7.
감사합니다. 감사합니다.
să vă spun? Haideți că eu vă întreb, dai și tu microfonul. Întrebați-mă. O secundă să pregătească colegii. Eu să stau aici, da? Și un pic mai așa. Gata? Un pas mai în spate, doamne Mihailescu, vă rugăm. Da. Așa, un pic mai în spate? Nu, e ok. E ok? Da, e ok. Gata, da? Domnule Mihalescu, iată, ați adus o părticică de cultură din cultura Coreei de Sud aici. A fost primit foarte bine spectacolul. Cum v-ați gândit să organizați un asemenea eveniment? Eu, ca și consul onorific, făcând și o vizită recent anul trecut în Coreea, am văzut că coreenii, faptul că sunt pentru primele 10 puteri economice a lumii și acum se promovează foarte mult prin muzică și film. Și am gândit, am vorbit cu domnul ambasador, fiind ziua independenței, ziua națională, pe data de 3 s-a sărbătorit, alaltă seară a fost același spectacol la București și am zis să beneficiem noi Bucovina, să facem ceva pentru Bucovina, pentru bucovineni. Cum ați vedea o posibilă colaborare între Suceava, chiar aici local, și Coreea de Sud? Din cauza că noi nu avem o infrastructură corespunzătoare, din păcate nu au putut să vină investitori în zonă. Dar acum, după ce se va finaliza autostrada A7, sunt convins că vom atrage investitori în Bucovina. Și de ce la Suceava ați ales să organizați evenimentul și nu la Rădăuți, unde este și ambasador? Ei, totuși Suceava e centru de județ și mi se pare că avem și o sală corespunzătoare, și așa că nu contează. Cine a vrut de la Rădăuți să vină a venit, cine din Suceava, în tot județul. Cum ați simțit că au primit oamenii spectacolul de astăzi? Eu cred că au primit foarte bine și un bun început, o relație bilaterală între Coreea și Bucovina și România. Mulțumim mult! Cu drag! Și ăsta a fost concertul și gata. Asta a fost ziua de vineri. Deci vreau să vă zic că am ajuns la ora 10 acasă, noaptea, de la concert și când am ajuns, am intrat în parcare și n-am mai găsit niciun loc cu mașina. Nici un loc de parcare, niciunul. Am ieșit și m-am dus și am parcat un bloc mai încolo. Și acum mașinuța mea e săraca printre străini, printre vecini, pentru că nu a avut loc la căsuța ei. Și să vă mai zic o chestie care s-a întâmplat destul de recent, cred că cu 2 zile. Stăteam pe pat, era seară, noapte și văd la un moment dat lumini, știi, girofaruri. Prima dată nu bag în seama, poate trece vreo mașină de asta de pompieri sau ceva, o salvare pe drum. Păi da, văd că tot se vede, adică știi, îmi văd de treabă, filmez, adică nu, chiar nu m-am agitat. Și la un moment dat zic, băi, stă deja de 20 de minute, dă să mă duc să văd ce se întâmplă. Când încolo era o mașină de pompieri parcată în fața blocului și la scara vecină, în același bloc, la scara vecină, iese un om cu haine, cred că a uitat o oală pe foc sau ceva, a luat ceva foc la el în apartament, de-a chemat omul pompierii, a fost evacuat. Mirosea într-adevăr a fum, pentru că am deschis geamul să văd ce Dumnezeu, dar nu se vedea nimic, fum, foc, nici n-am fost să mă benoclez acolo, dar, da, nașpa, e nasol. Și după ce s-a întâmplat treaba asta, spuneam mamei de 2 ori, du-te, verifică aragazul, te rog, verifică să nu fie nimic pe aragaz. Dar serios, e foarte neplăcut și foarte periculos să uiți o oală pe foc. Eu am pățit-o la Cluj. Eram atât de obosită, venisem tot așa din teren. Și am învățat o lecție atunci, am învățat că nu trebuie să lași nimic pe foc, nu trebuie să părăsești bucătăria dacă ai ceva pe foc. Deci nu trebuie să părăsești bucătăria, stai acolo pentru că uiți. Și eram atât de obosită și m-am dus pe pat numai să mă schimb, adică
M-am pus pe pat și am adormit. Și am uitat oala, știi, pe aragaz. Noroc că a văzut-o unchiul meu. Dar ea deja era arsă complet. Deci a fost... M-am speriat atunci. Și de atunci am grijă. Ce să vă mai povestesc? Nu știu, încerc așa să vă pun la curent cu ce se mai întâmplă. Eu m-am trezit astăzi și am zis că stai așa că mă aranjez și până la urmă am zis n-am chef, vreau să stau vreau să stau comod în casă, vreau să stau așa cum stau eu de obicei și să nu fac eforturi ca să filmez, pentru că așa nu mai filmez niciodată, pentru că niciodată nu arăt bine. Așa că mă vedeți cum stau eu în casă, când merg la muncă, când ies, mă întâlnesc cu oficialități, mă machiez, într-adevăr, să arăt și eu mai bine, dar eu când stau acasă nu mă machiez, adică... Și asta e fața mea. Eu îmi beau cafeaua. Vreau tare mult să editez acest vlog, de asta fac aceste legături. Pentru că vreau să deschid alt vlog. Și să vă mai zic una alta. Un alt update este că mi-a venit camera. S-a întors la căsuța ei, săraca. Știu că mi-ați scris mulți că filmează aiurea, dar unii oameni am impresia că chiar sunt un pic sonați. În sensul în care eu am spus, băi, nu filmează ok, îmi cer scuze pentru imagine, sunt conștientă de asta. De ce mai simți și tu nevoia? Am avut o grămadă de persoane care au simțit nevoia să-mi dea mesaj în privat, să-mi spună că camera filmează horror, filmează nașpa. Da, știu, sunt conștientă, dar v-am spus și eu, adică nu e ca și cum mi-ai spus o noutate. De ce simți nevoia să pui sare pe rană, ca să zic așa? Da, știu, am trimis-o la retur, mi s-a refuzat returul, pe motiv că display-ul este zgriat. Oameni buni, eu pot să jur că nu a fost display-ul zgriat când am expediat camera la retur. Ei bine, eu, tută, pentru că nu sunt obișnuită cu returile, v-am spus o singură dată, am mai făcut retur la niște role și nu mi-au mai venit nici rolele, nici nimic, nu sunt obișnuită, n-am făcut poze, eu trebuia să fac poze înainte să trimit camera la retur. Eu n-am făcut nicio poză care să dovedească că display-ul nu era zgriat, dar eu vă spun, dacă mă credeți bine, dacă nu, display-ul nu era zgriat. Camera nu era folosită. Eu am filmat doar să văd cum filmează și atât. Ei au spus că display e zgriat și mi-au trimis camera înapoi cu display-ul zgriat. Intenționat de ei. De ce? Ca să nu pot să eu trimit să le fac iarăși retur, că nu mai pot să o fac retur. Mi-au zgriat display-ul și nu mai pot să o fac retur. Și cam asta s-a întâmplat cu camera. Deci sunt niște nesimțiți. I-am sunat, am făcut scandal la telefon, i-am spus că îi dau la ANPC, dar la ANPC am o prietenă care lucrează acolo și mi-a zis așa: Monica, dacă aveai acele poze cu camera înainte, când ai trimis-o la retur, tocmai puteai să dovedești că ceea ce spui, dar așa nu e greu. Deci nu ai ce să faci, chiar nu ai ce să faci. Și pe asta mizează cei de acolo. Pe faptul că omul nu face poză când trimite returul și după aia se trezesc cu camera zgriată, afectată și gata, nu mai poți să o dai înapoi, dar pe ai zgria camera și tu vrei să o dai retur, ei sunt foarte acoperiți să nu-ți accepte returul. Sunt foarte acoperiți legal. Că îmi spunea cineva că ei sunt obligați să-ți accepte returul. Nu, nu sunt obligați. Sunt obligați să-ți accepte returul dacă camera respectă condițiile de retur, dar dacă nu respectă, nu sunt obligați. Și ei, dacă ți-au zgriat-o ei, camera tu ai trimis-o ok, dar ei ți-au zgriat-o și ți-au trimis-o înapoi, tu nu poți să dovedești că ei au făcut asta. Înțelegeți? Da. Asta este. Rămânem cu camera și mergem mai departe, că nu se oprește viața la o cameră. Mă apuc să editez acest vlog, să mai fac niște TikTok-uri. Urmăriți-mă și pe contul de TikTok, Monica Ostașuc, peste tot pe rețelele de socializare, pe Facebook, pe Instagram, pe TikTok, pe YouTube, mă găsiți cu numele de Monica Ostașuc.
Am aceeași poză de profil la toate, astfel încât să nu existe confuzie, să mă recunoașteți din prima. Și vă aștept și acolo. Mă apuc să editez vlogul ăsta, mă apuc să mai editez câteva TikTok-uri și poate mai filmez astăzi încă un vlog. Mulțumesc pentru vizionare, iar până când ne vedem data viitoare, pupici!